Salut, bine v-am regăsit! În acest video vorbim despre două criptomonede din acest spațiu de cripto destul de importante și analizăm de ce istoria contează și de ce istoria se repetă destul de des fix în fața noastră și noi poate nu ne dăm seama sau când ne dăm seama deja este prea târziu. Cum ziceam, vorbim despre două criptomonede. Prima a luat ființă undeva în 2016 și a prins un raliu destul de impresionant, ducându-se de la câțiva dolari până la undeva la 1300-1400 dolari în 2017, început de 2018. Apoi a avut o cădere destul de masivă după acel bull market, undeva la 93-94% corecție. A doua criptomonedă a luat ființă în 2020 în plină pandemie, a avut un raliu destul de impresionant, s-a dus la fel la câțiva dolari până undeva la 250 dolari și acum începe din nou să aibă o corecție. Cred că v-ați prins deja. Prima criptomonedă se numește Ethereum, care are ceva istorie pe care o vom analiza imediat. Iar a doua criptomonedă se numește Solana și asemănarea dintre aceste cicluri de market pe care le vedem în momentul de față este destul de izbitoare, cel puțin din perspectiva mea, și pare că într-un fel sau altul Solana repetă istoria Ethereum din bull marketul din 2017-2018. Dacă asta vi se pare interesant, rămâneți aici, deoarece informația, cred eu și sper, este una destul de calitativă. Și dacă considerați și voi asta, puteți apăsa butonul de like un pic mai jos, nu este atât de greu și puteți ajuta acest canal de YouTube să crească în algoritm. Așa că apasă-l, nu te costă nimic. Ok, hai să vedem aici, mergem direct pe grafic să vedem ce se întâmplă. În momentul de față avem graficul Ethereum aici și o să facem o comparație între Ethereum și Solana. Comparația respectivă o puteți face de aici. Dacă apăsați acest plus de lângă semnul ETH-USD, puteți adăuga aici Solana USD. Eu deja am făcut asta și se vede aici în stânga. Dacă apăsăm acest buton, avem și graficul Solana. Deci, avem aici graficul Ethereum, pe care îl vedeți destul de frumos, în care Ethereum în primul ciclu de market aici s-a dus undeva spre 1400 de dolari și avem aici Solana cu portocaliu, în care în acest ciclu de market Solana s-a dus la câțiva dolari, undeva la 250 de dolari. Da? Toate bune și frumoase până acum. Hai să vedem aici ce comparație am făcut eu și de ce este important să înțelegem cum merg aceste cicluri de piață și de ce în momentul de față pare că această Solana repetă de fapt istoria acestui ciclu de piață pe care Ethereum l-a făcut undeva din 2016 până în 2018 aici la început, da, în ianuarie. Bun, v-am desenat eu ceva aici și arată ceva de genul ăsta, o să vă explic imediat tot ce înseamnă aici și de ce este relevant. Bun, avem prima dată Ethereum, după cum vedem am avut un prim pas pentru Ethereum în care a fost undeva la 14 dolari, s-a dus undeva la 6 și apoi a avut din nou un raliu la 57. Solana cam la fel, a început undeva de la 93 de cenți, s-a dus undeva la 54 și apoi a împins destul de frumos la 4 dolari. Asta era în 2020, deoarece Solana a luat ființă în 2020 în plină pandemie. Ok, și am notat aici prima parte cu 1, a doua parte am notat-o cu 2. Apoi am avut o mică corecție aici, la fel ca aici în care Ethereum s-a dus undeva de la 57 undeva la 40. Aici Solana a avut o corecție un pic mai impresionantă, s-a dus undeva de la 4 dolari, undeva spre 1,38, dar cam același lucru. Apoi Ethereum aici în 2017 am împins spre 470 dolari și asta am notat eu cu partea a treia, la fel și Solana după ce a avut această corecție. Am împins aici undeva spre 57 de dolari undeva în martie 2021 și l-am notat la fel cu 3. Până acum pare că istoria se repetă la virgulă aici. Ce vedem mai departe? Avem o acumulare un pic în lateral între 51 și 26 pentru Solana și pentru ETH și în trecut de 400, între 404 și 152, care a durat ceva aici, la fel ca la Solana. Da? Și vedem o urcare, o împingere pentru ETH și în 2017 până la topul ăsta aici de la 1400 de dolari, 1450. La fel și Solana, după ce a consolidat aici o perioadă, a avut o împingere undeva spre 252, cred că ne amintim de perioada asta, 25 octombrie 2021, aici pentru ETH a fost undeva în 1 ianuarie 2018, unde a fost și topul din
piață. Bun, aici am avut așa 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Asta nu are nicio legătură cu Elliott Wave, aici sunt doar notate ca să le vedem noi mai bine, da? Pe grafic și să vedem comparația. Bun, după ce am făcut acești 4 pași pe care îi vedem aici, a început pentru Ethereum o corecție destul de agresivă. Eu am notat aici cu A, B și C pentru Ethereum, da? Și imediat vă zic cât a durat și la ce ne putem aștepta dacă Solana repetă istoria aici și unde ne aflăm în momentul de față pe această comparație. Bun, deci avem aici 1, 2, 3, 4 și aici Ethereum undeva de la 1450 s-a dus undeva la $354. Asta a fost prima corecție pe care am notat-o aici cu A. Pentru noi, pentru Solana în momentul de față, avem acest top la 262, avem AU care cel mai probabil a fost undeva aici la 88 sau ar putea fi în momentul ăsta aici la 54. De ce? Deoarece vedem aici punctul 3, de obicei vine corecția de la A, ar trebui să se oprească aici undeva spre punctul 3. Punctul 3 pentru noi la Solana este undeva la 52, deci ai putea face caz că acum am putea fi în A sau a fost deja aici, da? Cam asta ar fi diferența, că nu știm exact unde este A în momentul de față. Fie a fost aici când a avut această corecție undeva la 74, fie este momentul aici A și căutăm un B. Da? Bun, vedem aici am avut o corecție masivă undeva spre 348 și apoi am avut o urcare de aici undeva la 104%. Pentru ETH s-a dus undeva de la 361, undeva la 800 și ceva de dolari în punctul B. Acum, punctul B pentru noi fie s-a întâmplat deja și hai să vedem ce urcare a avut de aici până aici, am avut undeva la 80%. E posibil ca deja să fi văzut punctul B și ăsta să fie aici pentru noi, da? Și să urmărim un C după și pentru Solana. Momentan ce vedem? Dacă am fi aici în punctul ăsta A, ar însemna că odată ce Solana pică sub 51 de dolari, am căuta C-ul, nu? C-ul pentru noi aici în 2017-2018 pentru ETH a venit undeva spre partea asta de 2. Da? Spre mutarea a doua. Ce ar însemna pentru noi? Ar însemna că un C ar fi undeva spre zona asta de aici, între 4 și 14 dolari pentru Solana dacă istoria se repetă similar. Mai e ceva. Aici ETH a luat minus 94%. Aici Solana, dacă ar face același lucru, ne-ar pune undeva la 15 dolari. Deci, dacă ar repeta istoria, da, și pare că în momentul de față o repetă la virgulă, cel puțin până acum, am putea vedea Solana în range-ul ăsta, între 15 și 5 dolari. Cât ar putea să dureze acest lucru? Dacă ne uităm aici pe ETH, în trecut a durat 156 de săptămâni până a făcut din nou all-time high. Deci de când am pus top în 2018 nu a mai popat aceea sumă pentru ETH până aici în 2021, vedem aici în ianuarie. Deci a durat destul de mult, da, 156 de săptămâni. Dacă am face același lucru aici, am putea vedea subsolul pentru Solana care ar putea veni în regiunea asta, încă o dată, 15,4 aici pentru el dacă repetă istoria asemănător. Am putea vedea în 2024 noiembrie de-abia din nou un all-time high pentru Solana dacă lucrurile se întâmplă asemănător, nu? Asta este partea un pic mai dificilă poate pentru mulți dintre voi, deoarece poate vă așteptați la all-time high un pic mai devreme, la fel ca cei de aici pentru ETH. Când ETH a avut rally-ul ăsta la 800, toată lumea s-a așteptat să facă un all-time high și de fapt Ethereum s-a dus undeva spre zona asta de 2. Vezi că zona asta de 2 n-a fost chiar atinsă aici de ETH și dacă ar fi trebuit să o atingă trebuia să fie în zona de 52 de dolari. Dacă ne raportăm la Solana în momentul de față, zona 2 vine undeva la 4. Deci am putea vedea poate un C spre 10 dolari, poate nu trebuie să o atingă neapărat. Sau, având în vedere că ETH a făcut aici 21.906, iar dacă comparăm cu ce a făcut aici Solana, ca și procentaje de câștig 46.800, e mult mai mult ce a făcut Solana aici față de ETH. Și cu toate că graficul ăsta nu ne ajută atât de mult pentru ETH, deoarece poate procentajele sunt mai mari sau asemănătoare. De aceea am putea vedea, poate, am zis eu aici, posibil chiar mai jos spre 5 dolari, poate sub 5 dolari, având în vedere că a făcut mai multe X-uri ca ETH, nu? Am putea vedea totul zona asta ce venind fie aici,
între 10, între 15 și 10, fie chiar un pic mai jos, chiar să atingă zona asta a doua. Da? Deci cam asta se întâmplă în momentul de față pe acest grafic. Pare similar. Unde ne aflăm în momentul de față? Păi ne aflăm spre zona 3 aici. Asta ar însemna că mai putea vedea o corecție de aici. De cât? Am mai putea vedea o corecție de 70 și ceva la sută până când această Solana va ajunge la subsol. Nu, subsolul aici l-am văzut undeva la 81 de dolari și a durat ceva, a durat din 15 ianuarie. Hai să calculăm un pic câte, dacă mergem pe data range, cât a durat până la subsol. Hai să vedem cât a durat. Aici 55 de săptămâni. Deci 55 de săptămâni până de la top până la subsol. Hai să vedem unde suntem în momentul de față. Dacă e să calculăm aici, dacă mergem doar pe data range, de aici până aici am putea vedea cât 55 de săptămâni. Undeva în regiunea asta de 21 noiembrie 2022. Deci, dacă istoria se repetă similar, am putea vedea subsolul pentru Solana undeva la final de an, nu? Și ar putea să facă ceva de genul ăsta. Încă un bounce de aici, ceva de genul ăsta, mers în lateral și subsolul să vină aici spre final de an cu o capitulare destul de masivă în care toată lumea la fel ca aici să capituleze. Și apoi am putea vedea un price action destul de interesant. Dacă ne raportăm aici în 2018 pentru ETH, când am văzut capitularea de preț la 80 și ceva de dolari, am avut un raliu spre ce punct? Spre punctul 3, care ne-a dus pe cât? 273%. Și am putea vedea ceva de genul ăsta, în care ăsta să facă bounce de aici, poate undeva spre 80 ceva de dolari în următoarea perioadă, să găsească rejectare de aici, să piardă punctul 3, să vină undeva spre 15-16 dolari și de aici în următorul an, în 2023, să spună un raliu de aici, undeva în zona asta 3, care ar putea duce prețul înapoi la 50 de dolari. Nu? Dacă am repetat istoria, și ar fi un punct bun aici, poate, pentru o intrare și ceva swing trade-uri până înapoi în zona asta de aici. Când ne arată ceva istorie, este că probabil asta va mai revista încă o dată zona asta sau măcar aproape de zona asta de aici de capitulare până când va face asta. Okay? Deci ținem un ochi pe acest grafic, să-mi spuneți dacă vi se pare interesant, dacă considerați că arată la fel aici sau care este opinia voastră. Credeți că Solana, cu toate problemele pe care le are, care probleme cu rețeaua, știu foarte bine că a fost închisă rețeaua de câteva ori pentru Solana, dar și ETH a mai avut probleme în primul bull market aici, chiar la început cu acel DAO hack. Solana, un proiect care este susținut de foarte, foarte multe fonduri de investiții, foarte mulți bani băgați aici, ar putea avea ceva potențial pentru termen lung. Dar vreau să îmi spuneți și opinia voastră. Ce credeți? Arată la fel sau nu? Se repete istoria similar sau nu în momentul de față între Solana și ETH? Sau credeți că Solana va avea o capitulare și va rămâne aici în range-ul ăsta și nu va repeta ce a făcut ETH și aici? Sau poate credeți că aici se va termina pentru Solana și de aici vom face direct bull market fără a mai avea o corecție de 94% și ceva este diferit aici față de 2018. Care este opinia voastră? Opinia mea este că se va juca la fel, cel puțin în momentul de față, având în vedere cum arată acest grafic, pare destul de similar. Probabil vom vedea o capitulare undeva în range-ul ăsta de aici. Întrebarea este, va fi mai dificil, vom merge mai jos decât a mers Ethereum aici la 94%, vom merge spre 95%, vom pierde zona de 4 dolari, vom face acumulare undeva între 1 și 2 dolari. Astea sunt întrebările din momentul de față pe care eu le am. Va dura 156 de săptămâni până la all-time high, undeva în 4 noiembrie 2024, sau va fi mai devreme? Lăsați un comentariu să-mi spuneți opinia voastră dacă considerați că această asemănare este una corectă și ce vedeți aici pe grafic chiar are ceva valoare sau nu. Numele meu este Daniel, sper că v-a plăcut această parte, vom mai face și dacă vă place acest tip de content offline, apăsați butonul de like, așa puteți arăta că vă place acest tip de content și putem face mai mult pe viitor. Ok, cam atât am vrut eu să vă zic astăzi. Nu uitați să lăsați un comentariu. Much love și ne auzim când? Duminică pe un nou live seara de cripto. Până atunci, stay safe și much love. Ok, pentru că ați rămas până la final,
pentru că ați apăsat butonul de like, vreau să vă dau totuși și o veste bună, un bonus, nu? Pe lângă ce am discutat mai devreme, am omis ceva. Ce se va întâmpla în cazul în care, da, se repete istoria? Care va fi targetul pentru Solana în următorul bull market? Hai să vedem. Bun, deci am zis aici, dacă repetă istoria, am putea vedea un subsol în regiunea asta de jos. Dacă totuși repetăm istoria la fel și Solana va fi aici în următorul ciclu de market, undeva după ce face all-time high din nou în noiembrie 2024, undeva prin 2025 am putea vedea Solana undeva aici la 843 de dolari dacă face același lucru aici ca ETH, deoarece ETH din partea asta de aici de la 1450 s-a dus până la până în zona asta de aici de 4500-4700 de dolari și de aici a pus din nou un alt top după 218%. Da, asta ar duce prețul Solana din nou undeva la 800 de dolari. O creștere destul de mare din zona asta de 10 dolari. Nu ar fi destul de frumos dacă istoria s-ar repeta. Dar din nou, aștept opinia voastră să-mi spuneți ce credeți și dacă ați văzut și partea asta bonus, lăsați în comentarii că, hei, am văzut partea bonus a acestui video. Până data viitoare, stay safu, ne auzim!